Salutare și bine ați venit la un episod astăzi. Jucăm un biliard. Nu uitați să dați un like și un de subscribe. Să începem. Am level 25 și am asta. Am platinul și am asta. Nu mai durează. Dacă vă place episodul ăsta, nu uitați să dați un like. Hai să-l batem cu ulei. Astea stau cu mele. Asta. Leful mi arăt. Astea salci. Patri bune. Nu alba. Bă, nu alba. Era să o bag. Ce dragule are asta? Nu are prea multe. Vezi, mamă, cum bagă ăsta aici. Da, băga e alba. Hai să te văd cum mai bagi tu asta. Dacă ai dat pe lângă neagră, ai băga neagră. Ia, hai să vedem, băieți, ce faci. Mamă, da, neagră. Ce m-a făcut? Cum am asta? Să dăm tare. Poate băgăm. What? Ați văzut? Bă. Nu te cred. Ce cu jocul ăsta? Gata, băieți, l-am bătut. Nu te cred, frate. Sunt cel mai bun la biliardul ăsta. 23. Că mi apare prostia asta, mă și nervează. Dați puțin. Sper că nu m-a scos. Nu. Dă-i. What the fuck mă apare? Și bag una. N-am băgat nimic. Doamne.
A dat destul de shit și bag, băieți. Te rog o dată să faci neagră. Hai să te văd acum cum mai bagi. Oare pe asta, da. Da, ai dat și tu bine. Bine, da. Că level are 23 și la level 25. Nu! E ce dracu a făcut? Nu pot să o bagi, ha ha ha. Nu știu dacă pot să o bagi. Și dacă nu vă place tuturor, dați nu uitați să dați un like. Vă rog, din suflet. Nu ai mamă, băgat-o din schemă, du-te dracu. Ce mai jucători care bag din schemă? Eu. Ai băgat-o și tu. Să vă arăt cum o bag eu pe lângă astea. Nu știu dacă e bine ce fac eu aici. Nu! Bă, nu! Ha, cum faci asta? Na, i-am făcut blocaj acolo. Da, poți să bagi, dar ce nu mai poți să bagi? Ce prost. Nu alba, nu neagra, nu alba. Bă, nu! Ce prost, Doamne! Mame, băgarea mea. Ia să văd și cum mă bagă pe asta roșu, sunt curios. Nu te cred dacă o băgat de schimb. Ce mai bag eu acum? O să încerc să bag așa din schimb. Nu știu dacă pot. Bun, am băgat-o pe asta. Bun. Ei, câștigăm noi. Nu, bă, nu! Nu, mă bătu, frate, nu mă. Trebuie să închid episodul acuși. Că nu țin mult, că dacă filmez mult nu pot să postez și asta e. Da, dacă a făcut așa cum a făcut, da. Mă bătu, bă, nu! Du-te, drept. Mai am bas joc, mai am o granadă până eu level. Cam atât a fost cu episodul ăsta de ziua de azi. Ăsta puțin. Toate stacurile mele, toate. Dacă v-a plăcut, nu uitați să-mi dați like și subscribe. Pa, pa!